Salutare toată lumea și bine v-am găsit la o nouă serie de pe canalul ăsta. Zic. Da, sunt foarte supărat pentru că încerc de vreo o oră, două, am filmat CSGO și odată n-am pornit microfonul, odată sau de-aia jocul prea tare și microfonul prea încet. Și nu, am zis că nu mai filmez CSGO și am zis 5M. Facem niște roleplay, nu o să fie un episod foarte lung. Sper să vă placă, nu uitați de like, share, un subscribe dacă n-ați făcut încă, m-ar ajuta mult. Și haideți să chemăm un Uber, să ne testăm la... A zis că vine, așteptăm. Sperăm că nu cere mult. După ce vorbeam? Hai, urcă, rapid. Nu te auzi. Unde te duc? Alo, mă auzi, domnul? Acum da. Vreau și eu la în garaj, vă rog frumos. Uite, acum mă las. Stai un pic să alimentăm. Ok. I-am spus că... Cred că ți-au zis și voi, mă. Așa, după cum vedeți, sunt livrator de McDonald's, sunt Bazentrix. Să sperăm că nu e mafiot și să nu facă de negre. N-am spus. Sper că se vede bine pe filmare, că nu știu ce se fac la audiență. Da, uite-l și pe ăsta. Băi, ți-o dea voie cineva să fur mașina de poliție? Băi, nesimțitului! Ce nesimți firea al dracu să fii? Ce ți-o da voie să fur mașina de poliție? Nu da mașină că te omori, firea al dracu să fii, dă-te S-a supărat Uber-ul. Crede șmecher și mai fură și mașina de poliție. Nesimțit, domne, chiar așa să fură mașina de poliție? Cinci minute costă. Cum, domne, nu-i cam mult? Ce e mult, domne? Atâta e o pătură. Te duc înapoi. Stați că vă dau acum, stați. 5.000. Dacă ai mai lungătura, 10.000, asta este. Dar asta e scurtă, 5.000. Așa. Băieți, vreți să dăm un jaf? Nu, mă las. Da, domne. Vreți să dăm un jaf? Da. Păi vine și colegul tău. Păi nu colegul meu, e Uber-ul meu. Adică stai așa un pic, ai armă? Am. Dar noi n-avem. Da. Vă dau eu dacă vreți, dar le cumpărați. De unde Am. bani, domnule? Am de vânzare. Cu cât? Păi am numai carabină, dar am. Pistol n-ai? Nu. Nu dai unul pe gratis și apila să Da, și din dăm. pulă. Așa, dacă vrei, dăm și... Ne-a lăsat baltă. Ia uita. De ce uita? Merge.
Și să vedem dacă avem avut. Ce s-a întâmplat acolo? Acum de blanc conduce. Da, uite, uite, să mergem la workshop să vedem. Dacă vrem să venim pe ăla ceva mai rău. Niște mâna. Să încercăm să facem 200 de mii. Bun. Hai la maxă. Avea dacă am una din Let's get into some G shit with the homies MCA, Freddie Gibbs featuring Cocaine. Los Santos. Uitați. It's easy to catch a case. One time's push pick on your face. Open the lag, that's Jack mode. Underway, What the fuck with the workshop? West Coast. Drive-bys trying to pull grand theft. Bandanas on the antennas, neighborhood death. Rats fucking niggas for ends, bitch, please. Easily, friends turning to enemies. Trying to check a couple dollars, but it ain't long. Jealousy and shots if the weight wrong. Stay strong, die well. Growing up in the hoods, no fairy tale. Smash City and can't y'all tell? Welcome to the city where it's dead and jail. Steady eating good, Magazine, mama. staying deep like OGs and jail bits. Welcome to the land. Welcome to the land. Welcome to the land. Oh, hello, magazine. Bun. Uite, mă, da, și cum am mai spus, v-am mai spus, uitați la like, share, like dacă nu sunteți mai doar enorm de mult. Dați like dacă nu vreți să vedeți care bun sau scrieți în comentarii, rog pe mine, lor, mai, GTA, Fireball, ce până ce am vrut, să vedeți. Dacă se vede prostul pare rău, nu mai stau să fac nimic, au cum să de 2 ori. Ce-ai spus, domnul? Ce-ai spus? Ce-ai spus, domnul? Ce-ai spus? Băi, Parpalac! Băiatul Parpalac! Da, domnul. Vin să ne mop, mâncați așa! Ăștia vor să mă jebuiască. Ce se este? Ce se jebuiască? Domnul Rax. Oh, hello! Nu trebuie să fie. Un camion. Sandero Dacia. Nu știu o mașină calmă. Ma. Măi.
interesant. Am luat-o direct. What? Da, cred că crozul trebuie să... Nanino! Ce vreți, domnule? Să vom încheia episodul ăsta de Five aici. După cum ați văzut, am cumpărat un motocross. Dacă mai aveți episoade, îl vom încerca data viitoare. Scrieți să nu uitați la like, share, subscribe dacă nu ați făcut-o încă. Și eu vă salut. Pa!